Bună dimineața, Cosmine! Bună dimineața, fetelor! Vine pe energia asta pozitivă, vine pe energia asta, a zburat toate ușile până acum. Dacă dansa lângă Daniela, a zburat toate ușile. Dar ce dragă, am dansat pe masă, că e ultima mea zi aici. Dar ce am zis și ceva? Am dansat foarte decent. Exact, dar dacă dansai lângă Daniela, iar caută cârcotașa asta, am dansat pe... Ești pe fundal când dansam noi, că aici tot făcea semne. Cu mine nu dansez, dar cum are rost să-ți n-am dansat cu mine. Vezi te uitai numai la ea când dansa. Da, păi e geloasă. Da, făcea semne, tot comentam. Am dansat cu Maria, am dansat în colțul meu, masa aceasta este împărțită în două, am dansat pe pătrățica mea și Maria pe pătrățica ei. De ce n-aș putea eu să fiu prietenă cu Adeline? Că nu ești, de nivelul ei. Dacă nu te îmbraci în momentul ăsta, o să fac și o ambiție cum faci tu. Alo, explică-i, Maria, că stai turbat. Că pentru comentezi? Tine sunt prea valoros, da. Taci! Să stau în această oasă cu tine, sunt prea valoros. Taci când îți spune. Da. Taci când pentru anumite persoane de aici sunt egal, dar pentru tine sunt prea valoros. Tu n-auzi să taci când îți spune. Așa. Ce lume ești? Radu, ești în ultima zi și văd că ți-ai pierdut creierii. În momentul de față, nu am nimic de câștigat și nici de pierdut. Și ce a fost de pierdut, am pierdut. Cum vreau, iartă-mă dacă ăsta stă de 7 luni degeaba, i-ați dat de mâncare, de băut și de fiecare zi. Păi oare pe acasă? Asta face Nicolas. A luat telefonul lui Codruț în pauză și a sunat-o pe Aurora spunându-i că el în câteva zile va ajunge acasă. Auzi, Radule, mi-a zis o fostă concurentă da. Că ai fi dat mesaj de pe numărul unui coleg. A sunat-o. Gel. Zi. A sunat-o. Mâine este marea finală a sezonului 4, Puterea Dragostei. Știu că suntem cu toții triști. Astăzi vom mai afla încă 2 finaliști. Marea finală a sezonului 4. Vă rog să gândiți cu sufletul și să gândiți la voi. 6 luni de zile la fel, aceeași băgeam. Dar nu se ceartă nimeni, Gelu, nu știu ce ai. Probabil ești, ești deranjat când a început dimineața cu tine. Vreau ca tatăl meu. Băi, dar ar trebui să înceapă cu iubitul tău care la baie i-a luat telefonul lui Codruț să vorbească cu o fată. De ce te-ai dezbrăcat? Așa vreau mușcă. Adelina, apropo de dezbrăcat. Dar voi dacă vă duceți la o nuntă și tot să încep să dansez, ce faci? Se dezbracă și ăsta în tot nuntă? Să nu se da. Pe bune? Da. Doamne, ferească da. Mă, care-i problema? Nu, îmbracă-te. Dar care-i problema? Te rog frumos să te îmbraci. Dar care-i problema voastră? Adelina, nu am greșit cu nimic. Te îmbraci. Nu, nu am greșit cu nimic. Păi nici Adelina n-a greșit cu nimic. Păi asta, nici tu n-ai greșit, nici eu n-am greșit. Mi se pare exagerat. Radu, ce faci acum? Stai, Maria, stai, Celu. Celu, iar începi. Radu, vrei ultima zi să te faci de râs? Am spus că n-a greșit cu nimic ea și nici eu.
atât. Ba, dar de ce stai în capul ăsta? Mi-e cald, omule, mi-e cald și mie. Ieși afară atunci, răcorește-te și pune tricoul pe tine, nu e frumos. Măcar dacă ce e greșit în asta, Maria de Măceri? Dar cum te îmbraci în următorul minut? Radule, dacă nu te îmbraci în următorul minut, te îmbrac eu forțat. Radule! Măcar dacă aveam și noi ceva frumos de văzut, măcar dacă aveam ceva frumos de văzut, așa de mai de râs. Cărască-mă Dumnezeu că te aia pe tine. Am zis că măcar de-ai de fi văzut ceva frumos, dar așa te faci de râs, nu? Auzi? Hai cu minte, uscățicu, vorbi! Tu vorbi, uscățicu! Doamne, uite-te ce corp ai! Taci, riglă! Riglă! Auzi, mai bine așa decât cu putința! Nu vorbi, că zici că ești ăștăra! Nu vorbi! În câte luni ești? Nu vorbi, ce? În câte luni ești? Cine, eu? Da, tu. Dar ți se pare că am burtă? Trage, trage, Radu, trage în tine! Trage, trage, trage! Te rupeți, bine! Adrian, ai mai imediat! Bine! Cicii voștri! Bă, vă dați seama ce-am făcut? Ce? Alexandra, mi se pare că te-ai cam îmbrășat de la voștri. O vreme. Cicicul meu? Pleacă că n-am greșit cu nimic, n-ai greșit cu nimic. Auzi? O face tu ștouri de-astea. Radule! Da? Eu zic, Adelina, ia lasă-l un pic. Adelina ieri se tot ruga. Adelina se danseze pe saunii legendele cu Daniela. Oprește-te că n-am dat asta. Da. Adelina nu a dansat cu Daniela pe saunii legendele. Da, auzi? Lasă-mă! Au! Ce bravo, mă, te... Te jur! Crește-te! Am cerut voie, eu așa că nu... Nu urci la tine, la Mihai. Auzi? N-a dansat cu mine. Dar ce căutai tu? Ce căutai tu? Mă căuta pe să mine. Să te duci direct la Adelina, la melodia asta. Pe melodia asta. Pedeapsă. Lasă-mă! Te îmbraci! Vorbesc cu oamenii ăștia. Nu! Te îmbraci vorbind. E ultima mea zi. Vorbești, îmbraci. Vreau să mă vadă și pe mine lumea. Dacă vrei să te vadă așa, s-ar putea să mă vadă și pe mine lumea, dar să mă vadă. Lasă-mă pe mine, ce trebuie pentru tine? Dar ți-am zis eu ceva, Adelina. Cred că nu o să-ți convine. Femeia asta caută ceartă cu mine acum, vezi? Și eu nu vreau să mă cert. E vina ei acum. Auzi, Adelina. Să cazum aici. Adelina. Ce vrei? Dar vorbesc cu Adelina, mă! Vorbești cu ea când vrei tu! E, da! Lasă-mă! Ieși afară! Nu ții! Ieși afară! A, mă, îmi faci ieri! Ieși afară! Radu! Dar de ce, auzi, de ce n-aș putea eu să fiu prietenă cu Adelina? Că nu ești, nu ești de nivelul ei! Dacă nu te îmbraci în momentul ăsta... O să fac și o ambiție cum faci tu și nu și vreau. Ce înseamnă ambiția? Înseamnă că... Ce înseamnă? Radu! Da. Da, Adelina, ți-a ales vreodată prietenii? Da, mi-a zis, nu mai vorbi cu niciunul, sechestrează-te în casă și nu mai ai parte de niciun prieten, ești doar cu mine. Ce vrei? Stai, vezi că vine prietena ta acolo. Are ce să... Ce nivel ai tu, mă? Ce nivel ai tu? Ce nivel ai tu? Am stat cu asta în casă, ți-am zis un sezon întreg. Un sezon întreg. Că nu ești de nivel ei. Ce nivel? Păi nu vezi că am metru de azi. Eu zic, ia, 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 pune-te, vezi că pune mâna pe abdomen. Vezi că spune numai ce de nivel. Nu mai zice de... Mă... I-am dat. Vezi că mă atinge pe burtă, tu nu vezi? Te-ai permis să mă atingă pe burtă? Da, te-am atins, omul, că nu... Păi era vizitos să mă atingi în sfârșit pe burtă. Că tot vorbeai de burtica mea. Ia că mi-o ți-o dau mai târziu. Hai cu minte, băi, lăcusto. Bătaș, bă! Hai, apune mâna, băi, e cu tine. Adelina, să nu facem un vals în gala favoriților, da, știi? Da, faci, vals în... Hai, că vals, da! Vals, da! Faci, vals. Te îmbraci? Nu, mai dați formule de asta. Unde pleci cu haina mea? Te îmbraci? Bă, dar lasă-l, mă, să vibreze și el în ultima zi, Adelina, pe bune, lasă-l în pace. Păi nu de la casire, să te desfac. De ce? De unde, te rog. Că așa vreau eu. Dar zăpă, melodia? N-am dat, am dansat singură și care pe deva? N-am râs. Nu fi. Nu vorbi prostii, că n-am râs. Nu vorbi prostii, că n-am râs. Că plângeai, că vreau ce-i râs. Bă, n-a auzit mă ce zice ăsta? Că zic că dacă arătai ca el, mai zicea. Da. Păca că nici... Că avea capul tău, alerga până-l pierdea. Ușor, că nu-mi braci. A, nu, Marinescu-le. Manechin. Bă. Păi chiar că nu îmbraci manechin. Tot aici, cap de dovleacă. Că dacă îmbrăcai un manechin eram eu. Cap de dovleacă, stai cu minte. Te pup, știi ce zic? Păi ce, el n-arată bine? Cum? Arată.
Cum am arătat eu cu degetul, Adina, așa arată bine el. Tu arăți bine. Și că-i semnesc, nu, frate, eu sunt gras. Nu, tu ești bine, tu ești antrenor de fitness. A venit sora ta, legenda cealaltă. S-a îmbrăcat? Da. Legenda. Iar s-a luat de metri mei, cam 1,20 m. Da, și ce? Îți dai seama, ai 1,20 m. Și 52. Nu, el are 1,75 m. 1,52 m. Vezi, știu și înălțimea, are 1,75 m. Da, are 1,75 m. Vezi că nu putea să-ți ia balonul ieri din tot. Da, și care e problema? Ha, ce amuzant. Am înțeles mesajul, mulțumim. Mamă! Da, chiar așa, de ce nu avem juniunta? S-a supărat? Că i-am dat un Da, du-te, fată, și fă-ți cameră roșie și dansează. Păi ai 3 zile și n-ai cerut... Ce ai cerut de la cameră? Dans? Unde să dansezi? El acolo și tu aici? Omule, eu, ea vorbea să dansez eu cu tine. Ce nu înțelegi? Nu să dansez eu singură. Da, cadru și ca de obicei te-ai făcut de râ. Mă, tu, nu te mai băga cu mine în seamă. Te-ai făcut Băi, ce ai zis tu? Ha? Marinescu! Nu, eu ce-am de codul? Ce ai zis tu? Că nu te mai bagi în seamă? Asta zic. Hai, că ți-a pus mâna la gură, gata. Hop! Stai că vreau să fac și eu... Fac și eu o poză acum, să fac și eu 5.000 de like-uri pe poza asta, așa, da. Să simți bine. Uite așa. Eu să mă simt bine. Ce dorești? Care e problema ta iar? Ți-am zis, astăzi. Ai vorbit, am vorbit ieri și ai afirmat că nu te mai bagi în seamă. De ce o faci iar? Nu, tu faci aceleași lucruri pe care le-ai făcut ieri. Asta e problema. Și ce? Care e problema ta? Se da de mine, m-a zis de dans, mă, nu mi-a dat niciun sfat, mă. I-a zis ei să dansăm în camera roșie. Adelinei! Bă, tu acum iei apărarea când acum două minute ai sărit pe capul ei. Păi da, da, păi ce o acuzi acum? Și tu iei apărarea Mariei în fața. Alo, explică-i Maria că stai turbat. Când dar nu trebuie să explic, asta așa. Ai zis că nu mai, nu mai dai semne mie de astea, că nu știu unde, în ce lume te vezi tu. Hai, zi odată, că n-am timp. Ai zi... Vorbește ce, mă? Zi ce odată, mă? N-ai timp? Nu. E, are timpul prețios, că e prea valoros în comedii asta. Și dacă te mai aud odată, că pentru comentezi... Pentru tine sunt prea valoros, da. Taci! Da. Să stau la ceea cu tine, sunt prea valoros. Taci când îți spune. Da. Taci când pentru anumite persoane taci de aici, spune. Sunt egal, dar pentru tine sunt prea valoros. Taci când îți spune. Să-ți face plăcere să-l ai în preajma ta. Du-te, schimbă brățara de la biserică și vorbim după. No. Ce vrei să vorbesc cu tine? Tocmai ce ți-am explicat, nu vreau să vorbești absolut nimic cu mine, dar din moment ce tu spui că ai venit ești aici. Prea valoros... Ai venit, ai, ai venit aici pe aceleași răutăți, ai venit aici iar să mârligi, ai răutate, venit aici să demonstrezi, răutate, să demonstrezi ce, ce arată lanțul ăla pe care l-ai și anume că ești un șarpe în continuare și așa probabil, păi, păi și așa probabil fac, vei mai trăi încă 4 de ani. Am venit pentru tine, aia e, veninoasă, pentru tine. Rău de tot, rău de tot, rău de tot. Bă, băiatule, hai să spun un lucru. Dacă tu nu... Alo, Alexandru. Dacă tu nu-ți găseai locul în casa asta și spuneai că persoanele din jurul tău nu ți-ajung la nivel, înțelegi? Așa. Nu mai erai aici. A, Alexandra. Vezi că Alexandra. Radu. Alexandra. Ascultă-mă un pic. Tu degeaba vii și afirmezi că susții pe George, că vrăjeala ta nu ține. Alexandra, într-adevăr niciodată nu mi-am găsit aici... În sensul, nu mi-a plăcut să conviețuiesc cu 80% din oamenii care au trecut pe aici, înțelegi, în această casă. Dar cu toate astea ești aici. Păi stau aici, stau pentru mine aici, înțelegi? Pentru tine. Mie bine, da. Aia, pentru mine, da. Și dacă trebuie să stau pentru mine, asta e, trebuie să vă înghit pe toți. Dar hai să ne amintim, Alexandra. Eu nu știu cum te înghiți pe tine, crede. Am ieșit din competiție, au trecut vreo 6 luni de zile și nu ți-am dat un mesaj ție, nu i-am dat un mesaj lui Radu, cu Codruț am vorbit, cred că ostentativ 2-3 mesaje, înțelegi? Și am atât pe asta zic. Dar n-am nevoie, mă, Marinescu, vezi că vreți să te răspunde pe de la valoare ce să eu nu v-am dat important. Marinescu vorbea de valoare, că el e peste noi, că a intrat aici, a spus doar cu Radu că o să mai vorbesc. Asta a spus el. Ai înțeles că n-aveam nimic cu tine și nu ziceam nimic împotriva ta? Da.
Noi avem din să dansăm. Mă sun și la 80 de ani și dansez. Să vezi că nu o să vin eu peste tine, Radu, acasă să dansez cu Adelina. Vai de capul. Ce? Că să sun la 80 de ani și tot cu Adelina. Să dansez cu Adelina. Dacă o mai găsești pe Adelina atunci, cine știe pe unde o să fie? Adică ce vrei să zici pe unde o să fie Adelina? Că Adelina se duce pe... în flori, unde păi cu tine oricum nu o să fie. Dai cu minte că o să fie Alexandru. Hai să spun un lucru, tu ai impresia că dacă fac asta te-a acceptat. Vezi că e cu eticheta în momentul ăsta de femeie ușoară. Nu, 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 ascultă-mă. M-am zis pe rând că nu înțeleg. Ascultă-mă, eu am făcut referire la faptul că dacă femeia ți-a înghițit aici toate chestiile astea, asta nu înseamnă că o să ți le înghită și afară. N-are ce să înghită afară, dar vezi că ai pus problema altfel. N-o să fac cine așa, știe pe unde o să fie femeia asta, pe unde o să umble? Nu, femeia asta o să umble doar pe unde o să fie, da, poate tu o să fii Honolulu și ea o să fie în Dubai. Nu, dar m-am întors, că ai pus iar o etichetă proastă. O să fim împreună. Dar dacă avem chef iar de distracție, Daniela, mă retrag. Nu, mă, nu mi-a zis o prostie. Te credeam mai inteligent, dar văd că ești grămadă. Sincer, mă retrag. Scuze-mă că spun. Stau jos. Te credeam mai inteligent, dar văd că ești grămadă. Cum? Te credeam mai inteligent, dar văd că ești grămadă. Da, mă, toate chestiile se sparg în capul meu. Radu, e vinovat. Bă, spui mie că eu am afirmat despre Adelina că este femeie ușoară. Păi, da, păi asta e fădată, mă, da, vinde, omule, cu și tu te spune chestii. Ea se referă la faptul că te cunoaște pe tine într-un fel și ea nu crede că tu te-ai schimbat. Eu nu am nevoie să creadă ea atât cât cred eu. Eu sunt de acord în altfel. Și o să spun și ție și lui Radu, în sensul că este o femeie ușoară, în sensul că îți înghite ție toate chestiile astea pe care le faci în continuare. Auzi, n-ai o treabă la față, mă, n-ai plecite, mă, zignii femei. Cum ai zis că vreau cu medalii? Da, cum o dau? O dau așa cum vreau eu, cum îmi doresc eu. Dar-mi permit eu, care-i problema. Dar-mi permit eu, dar-mi permit oricine. Oricine, oricând, la orice oră îmi permit. Care-i problema? Prerespect. Bine, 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 dar nu am ce că... aici, ca din aura m-a arătat viața mea. Dar nici măcar n-ai înțeles, băi, cercelatule. Nu, vezi cum vorbești, nu vorbești ce vrei, nu cum vrei tu. Da, că nu vorbești cum vrei tu, David. Robby Williams, cercelatule. 1980, ușua are în sensul că... Nu, nu e, femeie ușoară, știi tot ceea ce faci tu. Vrei să zici cine poate să fie femeie ușoară? Tu auzi ce zic? Treaba ta. Nu, nu folosești termenii ăștia. Dar tu folosești ce zic? Nu-ți mai dat părerea despre mine. Păi dar ăsta e adevărul, mă, frate. Marinescu! Folosești termenii ăștia. Dar tu ce femeie ușoară, mă? Nu-i folosești. Ia uite, mă, ce aveți, mă, ați luat-o razna, mă? Păi eu zic ceva aici. Ușor, ce m-ai semnat. Nu înțelegeți ce zic aici. A fost femeie ușoară, înseamnă cu totul altceva, așa că abține-te de la comentarii. Femeie ușoară, mai și de tine. Ce aveți? Nu ți-a cerut nimeni părerea, stai și dormi acolo în continuare. Cine? Tu. S-a referit la modul ușor de manipulat, nu asta a vrut el să zică. Ușor de manipulat. Bă, ce s-a astea, frate? Dacă ești... Dacă eu zic odată... Am zis că este o femeie ușoară. Nu, nu e! Nu vorbești pe termenii ăștia. Bă, tu înțelegi ce zic eu? Nu, aici nu explici termenul. Bă, Radule, bă, tu ești... Dar e un singur termen. Fii atent, alo? Femeie ușoară e un singur termen. Pe mine nu mă traduci. Eu am spus. Nu, femeie ușoară e un singur termen. Dar dacă eu îți spun nu. Nu. În ce fel nu. Am zis-o eu, nu. La ce nu. Am făcut eu referire, nu accept. Care-i problema? Nu accept. Dar trebuie să o acces, pentru că am spus-o sub altă formă. Nu mă interesează. Nu am zis că este. Nu există formă. Nu există formă. Bă, stai că ți-o zic pe aia. Stai, stai, stai. Mie nu-mi traduci nimic. Nu ți-am zis. Că nu sunt ades. Nu. Nu ți-am zis. Nu. Ești la dom acum. Ortografie, fii atent. Nu, că nu ți-am zis că ești o femeie ușoară în sensul că ești, ascultă-mă. În sensul că cu mine vezi că s-ar putea de tot. Chem, băi, revino-ți. Radu, revino-ți. Nu ești tu. Radu, nu ești tu când ți-e foame, n-ai mâncat de 5 zile. Dar nu vreau să te instig. Am zis că e ușoară în sensul că e... Înțelegi? Sau în sensul în care are alt bărbat, sau în sensul în care a plecat de la tine acum, s-a dus la ăla, la ăla, la ăla, la... Am zis-o în sensul că e femeie ușoară, că îți înghite ție tot ceea ce faci tu aici. Care e problema? Nu, niciun sens. Dar am mai spus treaba asta, nu e ceva nou. Îți înghite multe, nu femeie ușoară. Am zis, bă, am zis că e ușoară de... Paranoic, tu ai scos cuvântul femeie ușoară de gură. Dacă tu nu ziceai, nu zicea nici naiba, că nimeni nu s-a referit în sensul ăla la tine. Ești paranoic. Nu știu ce, ești paranoic. Ai vrea lui Alexandra?
Bă, nu s-a referit așa, tu n-ai auzit, ești paranoic de când ai deschis gura de dimineață. Bă, ce înseamnă, mă? Ți-o zis de 3 ori. Pe unde umblă? Ți-o zis și Maria, să se ducă în camera roșie curând. Ce înseamnă? Ți-o zis așa, să se ducă în camera, ascultă-mă, să se ducă în camera roșie cu Radu să danseze. N-ai vrut să înțelegi. După aia au zis că tu s-ar putea să fii într-o parte, în altă parte. Nu au zis... Dar nu vrei să înțelegi. Ce înseamnă? Ești paranoic, tu vrei să... Bă, omule, vrei să... Vrei să... Ce înseamnă? Cine știi pe unde o să umbli? O să trăiască o viață cu tine. O să plece și de la... Umblă cu altul, probabil. Sau cu altul, sau cu altul, dar de unde știi tu? Cu mentalitatea asta, Maria. Adelina nu. Umblă, dar Adelina poate că va umbla. Poate deja umblă. Nu reziști afară cu mentalitatea. Te duci direct și te închizi, te izolezi într-o cameră și gata, nu reziști așa. Ascultă-mă, nu reziști așa. Bă, îmi dai și mie termenul ăsta. Ce? Îmi explici mie termenul ăsta? Care? Niște pe unde tu ai scos pe gură cuvântul. L-a zis. Explică termenul doar. Termenul. Vreau doar să-mi explic. Ai nu poți să explici. Da, păi eu nu-mi bat capul degeaba cu tine, că-mi bat degeaba. Eu îmi bat gura de... Dar degeaba mă bat. Cine nu știe înțeleg. Pe unde nu o aud. Să fie, nu pe unde o să umbli. Ai microfon oprit. Bă, ai microfon oprit. Ascultă-mă. Asta-i surdă, mă? Am spus în fel... Tu ai spus că la 80 de ani o să dansezi cu Adelina. Da. Da? Și eu am spus, cine știe pe unde o să fie Adelina când o să ai tu 80 de ani? Pe unde o să umble? Unde o să fie? Unde o să fie? Unde sunt? Bă, pentru că lângă tine, am vrut să fac referire că lângă tine nu o să fie. Mamă, n-a zis nimeni că e femeie ușoară, de ce are părerea asta? Vă uniți toți pentru o vrăjeală și Adelina vă ține parte. Nu, le țin nu, parte. Da, cu nimic. Dar nu-i problema, Adelina, eu dar nu mă supăr. Dar n-a zis Adelina nimic, mă! Adelina, ascultă-mă. Uite-te și tu cu ce e pe Adelina nimic. Deci ei de fapt asta e pe timp fără motiv. Nu am zis nimic. Bă, Radule. Eu m-am referit. Am înțeles că ești... Am stat la urmă, termin eu și după aia poți să spui ce vrei. Auzi, nu sunt supărat că ții cu ele, că nu-i prima. Nu țin cu ele. Radule, ascultă-mă, le-a contrazis Radu, le-a contrazis. N-am nicio problemă. Le-a contrazis Radu. În ce lume ești? Radu, ești eu, te rog. Zi și văd că ți-ai pierdut creier. Fiecare poate să o ia în orice alt mod. Eu așa am luat-o, da? Dacă voi ați luat-o altfel, Adelina, ascultă-mă, Radu! Mai devreme, Alexandra îi spunea Adelinei că tu o umilești. Și Adelina a spus, nu mă umilește. Am înțeles asta. Păi? Dar eu mă referam la... Nu mai afirma lucruri, că nu a ținut cu nimeni, n-a ținut cu ele. Pentru a vă abona, apăsați aici. Pentru a viziona mai multe filmulețe, apăsați aici sau aici.